Când mi-a spus Mihaela că m-a rugat, adică că să spun ceva, am zis trebuie să iau o foaie și să mă pregătesc să scriu, că altfel acolo o să mă pierd și nu o să pot să mă exprim. Dar au trecut zilele și nu-mi regăseam nicio temă, nici zic, o să vină ziua aia și nu o să pot să vorbesc, nici nu știu ce o să zic acolo în față. Și m-am rugat și am zis, Doamne, Tu mi-ai scris de atâtea ori în inimă lucruri frumoase și trebuie să le spun ce ai scris Tu, nu ce vreau eu, ce mă gândesc la lucrurile mele. Și am zis că trebuie să vorbesc despre dragostea lui Dumnezeu. M-am întrebat de atâtea ori, Doamne, Tu pentru ce mă iubești? Că eu nu merit, întotdeauna m-am considerat că eu nu merit dragostea lui Dumnezeu și tot m-am întrebat în continuu pentru ce mă iubești și cum e dragostea Ta, cum pot să o simt, pentru că dragostea oamenilor e într-un fel și dragostea Ta trebuie să fie cu mult mai frumoasă, cu mult mai plină, cu mult mai bogată. Și atunci m-am plecat pe genunchi și am zis, vreau să văd dragostea Ta așa cum este în viața mea și să fie în fiecare zi, să nu o simt doar așa în unele momente. Și atunci mi-am coborât privirea spre inima mea și am zis, aici, în inima mea, ai pus ieslea Fiului Tău. Aici L-ai născut în inima mea ca să trăiesc și poate de atâtea ori am fugit de Tine și am crezut că pot să fac eu multe lucruri în viața asta, dar m-ai readus înapoi și am văzut pe Iisus cel răstignit, biciuit și chinuit și am zis, ai plătit prețul vieții Fiului Tău. Cu ani am înțeles ce înseamnă să ai un fiu, să ai copii și când m-am uitat în jur am zis, Doamne, eu aș putea să-mi dau copiii mei pentru lumea din jur, când știu cu câtă dragoste am crescut, cu cât chin uneori, cu câtă stăruință, cu câtă bucurie și într-o zi să iau și să răstignesc pe o cruce pentru lume. Am zis, nu știu dacă aș fi în stare. Și atunci am înțeles că dragostea lui Dumnezeu e fără margini. E o dragoste care a pus mult, tot ce a avut mai scump și l-a pus pe Fiul Iisus, tot ce a avut mai drag, mai scump, Fiul care și l-a rupt din sufletul Lui, l-a dat pentru viața noastră și l-a dat și pentru viața mea. Și atunci le-am spus la multă lume că în viață avem multe coborâșuri și sunt oameni care ne frâng aripile ca să nu mai zburăm, să ne ghemuim disperați, dar Dumnezeu întotdeauna ne va prinde aripile și vom merge înainte, vom zbura. De aceea vreau să vă spun tuturor că să vă prindeți de sufletul lui Dumnezeu întotdeauna. Orice nu s-ar întâmpla în viață, ce n-ar interveni, necazuri, griji, dureri, veniți lângă sufletul Domnului, lângă inima Lui și atunci veți primi liniște, vindecare și veți primi dragostea Lui. Dragostea Lui care curge întotdeauna lângă noi, prin ochii ăia sfinți, care atunci când ne rugăm sau simțim dragostea Lui aproape, vedem zâmbetul Lui duios, simțim vocea Lui care se rostogolește peste sufletul nostru. Și de aceea stați lângă Domnul. Orice nu s-ar întâmpla
stați lângă El, nu fugiți nicăieri, pentru că cel rău întotdeauna vă va înnoda viața, vă va pune lucruri ca să vă ducă departe, dar alergați înapoi, lângă cel Sfânt, lângă cel drag, care ne iubește atât de mult că și-a dat singurul Fiu pe Iisus. Atât rămâne în viața noastră, să-L proslăvim pe Dumnezeu, să-L iubim și să gustăm din fericirea trăită cu El. Amin.